Surpriza optimilor de finală ale Cupei României la fotbal ediția 2016-2017, faza națională, s-a produs miercuri seara pe stadionul orășenesc din Mioveni. Echipa de Ligă Secundă CS Mioveni a eliminat vicecampioana Steaua București după executarea loviturilor de departajare cu scorul de 5-4. La finalul celor 90 de minute de joc, scorul a fost alb, 0-0. Pentru ca în prelungirile partidei, în minutul 94, atacantul Nilă să deschidă scorul, după ce în prealabil l-a ridiculizat pe Toșca. Minge bună pentru urcarea lui Nilă. Nilă continuă această fază. Nilă, fața lui Niță. Nilă! Gol! Nilă! Deschide scorul în fața Stelei! Toșca îl pierde din urmă pe Nilă și acesta înscrie pentru Mioveni un gol istoric. Da, Pelici l-a aruncat în luptă pe Nilă, pe parcursul reprizei secunde, în locul lui Staicu, și iată pe Nilă marcând un gol uriaș în poarta lui Niță. Se bucură foarte mult pentru acest gol și cel înlocuit de Nilă este vorba de Staicu, jucător care a traversat tot terenul de pe bancă până la tribuna cealaltă. Noi vedem această fază în care Nilă scapă de Toșca și apoi finalizează printre picioarele lui Niță. Doar 7 minute CS Mioveni s-a aflat în avantaj. Achim a reușit să restabilească egalitatea cu un șut din interiorul careului de 16 metri. Frumos a controlat în fața lui Ovidiu Popescu, cade galan, nu obține lovitura liberă. Ovidiu Popescu aruncă acest balon în zona în care se află trei jucători ai Stelei. Achim! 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 Gol! Până la finalul celor 120 de minute de joc, Steaua a forțat golul desprinderii, însă roșalbaștrii s-au întrecut în ratări, iar scorul a rămas nemodificat, spre disperarea antrenorului Regekampf. Loteria penaltiurilor a fost de partea galben-verzilor, în ciuda faptului că Năstăsie a ratat de la punctul cu VAR, imitându-l pe mult mai celebrul Boldrin. Steliștii au mai ratat odată prin Dea Morim, în timp ce Aiza, Stoica, Gugu, Nilă și Boboc nu au mai ratat ținta și astfel CS Mioveni s-a calificat mai departe în sferturi de finală spre marea bucurie a asistenței prezentă la joc.